Uite-le cum stau. Doi copii. Mamă, săratul ei. Băi, înseamnă să iasă sărat. Acum să fiarbă nițel. După că ai fiert, ia vezi. Suflă să-mi tearză. Iar nu-mi scoate. Că iese gustul ăla din ardei.
Când cresc și Da. îi să desfacă floare. Este, uite, acolo iar, uite la aici, uite acolo, ia uite acolo. Să dea Dumnezeu să intre toate. Le luăm și le punem acolo, dar acelea pe ăstea le punem aici, dar pune câte unul, iar restul ce rămâne le punem afară. Uite-le cum stau. Ăștia le-am stimulat ieri sau alaltăieri. Alaltăieri parcă. Nu se mai vede pădure. Pădure, să le fac. Ia le puna. Ia mai.